Ой, băieță, și faci ți, bă! Apa Davidan și cu Baumit. Ia uite ei, frățică. Ты, ia. Ой, bune. Am primul experiment din toate țările Moldovei și a Republicii. Beton în saci, de la Baumit. Așa cum Davidan se gândește la sănătatea noastră, așa și Baumit se gândește la ecologie și la globul nostru. All-in beton de la Baumit. Женя, до sacu. Ne-mi pare că e prea multă apă, brat. Uite-l! Uite, vin cu ea! Uite, duci pet cu sac. Oi. Așa dacă nu ești meșter, primul produs în Europa care se dizolvă tot cu sac. Am știu că e în română. Cantitatea de apă, aproximativ 33 litri. Înțeles la sac. Dar noi apă potabilă. 19 litri am pus. Asta este că noi trebuie 6 saci de beton, spunem.